Care ați mai nu putute? Să le pun să mă descurtă! Așa, da! Mai frumusele, să mă învânt în puțuiene. Ei, care simt mai frumusele, să mă cu ele! Să le bag în puțuiene! Ei, nu te uita că ați licut, că am îmblat la voi de scurt! Mă putem face în războare! Ei, mă trezem că ești om de oară! Am o scăldat în Măgeran, să s-a mâna Corbușa. O scăldat în apă verde, mă iubesc cine mă vede. Așa e, Rimeica, uite și cu por lucru oamenii, dacă le zici frumos. Le Zanfiră, Oren, ar fi bine să te apuci de făcut și cu nunii. Ori mi-i place și nu fie cu nunii, că mă la iufai tare. Hai, dragă, anucă, să faci, să dăresc cum să faci, ca pe intimăritate, știi cum să faci. Ia uite, pui așternii, ia faci două la cuturile ei, sau faci așternii. Ia uite, te bagi așternii și faci așa, mai pui un cuturiz, dar să fie puține puțiene la cuturiz, că dacă nu, nu-l poți face. Ia uite, ia așternii, ia uite, ia așternii, așternii. Ia uite, ia asta, ia așternii. Ia. Așa vă stii tare, piciule. Ia așternii. Ia uite, vini. No, ne dio blut. Ia la puțea, de vezi. Trebuie să vedem. Băie, le bă. Ia și eu. Ia și așa, te mai pune un cucuruz la pata. Și iar în turn. Dacă mai pui un cucuruz. Poate-ți mai drag așa. Ia așa crește cu luna și ne crește spurii. Și ne vin pețătorii. Și iar în turn și mai pui un cucuruz. Dacă bagi. Apoi când aș fi de măritat de te-a pune soca la împletit, trebuie să știi. A face coleșă. Și am plătit. Mălai, ia așa mică, și cum întorni, cum mai pui, cum întorni, cum mai pui, până-i cu una mare. Hai cu alta. Aș vrea să vă recit o poezie de Coșbuc, dacă totuși suntem într-o clacă aici în Coșbuc și la Domn Părinte, să vă recit și eu o poezie, așa cum știu eu, că mai bătrân, dar mi-e certat, eu-i mai greșit. No, zâne, zâne. Măicuță dragă, cartea mea, găsească-mi te-n pace, pe aici ai vânt și-i vreme grea, cantor alanezace. De patru luni că-i slab și fras, să-l vezi că-ți vine plânsul, că-și numai oasele au rămas și sufletul întreg. Apoi să știi că a fost război și moarte aici nu șagă, că deau pe dealuri dintre noi ca frunza, mama dragă. Și acolo în deal cum fulgera, un plumb simți că vine și n-avul loc cât larg era decât în piept la mine. Mi-e bine acum, și așa s-o fost, că-și nu va trece luna. Și-o-i fi scăpat de aici de tot, dar vezi, te rog, de una. Să nu mai faci cum ai făcut, să adun la tine satul, de veselă că s-ai văzut,
acasă iar băiatul. Tu mergi la popa în sat să-l rogi o slujbă să-mi citească, puteri de nu vei vii având, de plată vorbe lasă, că-i voi lucra o zi oricând la întorsul meu acasă. Fenuțul vi lăsară mic, cu creștetul cât masat, o fi acum ștreng iar voi mic și vă răstoarnă casă. Făcut-o ia și lui la fel, căciulă cum am vrut-o, avem o piele în pod de miel, doar nu veți vândut-o. Nevestei mele să-i mai spui, să-mi cumpere o coasă, că cea veche nu știe furnui și-o fi acum și roasă. De când rugina scurmă în ea, să-mi văd odare ar sfântul, cum cade iarba în fața mea și-mi bat în plete vântul. Așa mi-a spus Ion să scriu, iubească-ți-l pământul, și-am tot lăsat cât a fost eu și-l țin acum cuvânt. Să te mângâie Dumnezeu, că așa e la bătaie, și-am scris această carte eu, căprarul Nicolae.